Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală. Iar dacă ați intrat pe acest videoclip, înseamnă că aveți aici cu siguranță un mesaj pentru dumneavoastră. Și hai să vedem. O să te rog să te gândești la o situație în care tu te afli și să vedem care este viitorul și care este rezolvarea la această problemă. Ce anume se întâmplă sau ce ar trebui să faci. Hai să vedem. Să vedem ce se întâmplă. Și avem... Ok. Bun. În primul rând aici văd că tu ai avut o relație stabilă. Da? Poate chiar ai avut parte de o familie. De asemenea, văd aici în trecutul tău că lucrurile au fost destul de stabile. Da? Poate ai avut parte de o persoană serioasă. Relația văd că a fost bine intenționată de la început. Da? În momentul de față văd o persoană foarte supărată, o persoană singură, o persoană care stă și plânge aici după o pierdere. Dacă ai întrebat de un loc de muncă, văd aici pe cineva care tot stă și așteaptă, cineva care nu se simte împlinit, nu se simte împlinită în această situație. Vreau să vedem puțin această stabilitate de aici. Da? Ia uite, e vorba de un nou început care a pornit în viața ta acum ceva timp. Poate să fie un nou început din punct de vedere financiar sau chiar e vorba de o nouă casă sau o renovare pe care ai făcut-o în casă, o schimbare. Ai propus ceva unei persoane sau ți s-a propus ceva și văd foarte multă împlinire. Da? Mai vreau o carte. Foarte multă împlinire în trecut și uite cât noroc a fost aici. Norocul, să știi aici, că a venit tocmai din pasiunea care a fost între voi. Sau norocul tocmai a venit tocmai prin pasiunea, prin plăcerea pe care tu o aveai atunci când erai cu această persoană, atunci când lucrai la acel proiect. Și asta este foarte interesant. Da? Hai să vedem în momentul de față, pentru că sunt foarte curioasă despre ce este vorba aici. Da? Văd pe cineva care îți urmărește drumul. Nu știu, tot faci niște drumuri în locuri mai vechi. Sau, de asemenea, văd aici că te gândești foarte serios să faci această schimbare, să faci această mutare. Aștept să vină o persoană în viața ta. Da? Nu știu, parcă în momentul de față ai plecat dintr-o situație care nu-ți place, dar parcă ai mai sta puțin. Da? Văd totuși că ai de rezolvat niște probleme aici cu niște acte. Deci ai ceva de văzut, ai ceva de rezolvat. De asemenea, văd un bărbat care stă aici și se gândește foarte intens, da, la drumurile tale. Pentru alții văd că vă faceți niște planuri care țin de o schimbare, care țin de o mutare în momentul prezent. Îți place să explorezi, îți place să vezi cu mintea ta tot felul de lucruri. Foarte interesant aici se vede faptul că în momentul de față faci foarte multe drumuri scurte, ești foarte mult prinsă sau prins de ceva anume. Foarte clar văd aici faptul că parcă nu poți să pleci dintr-un loc vechi. Da? Un bărbat mai tânăr care face drumuri, care se gândește, care îți dă veste și văd și un bărbat mai în vârstă care are o supărare sau care are niște probleme cu banii. Hai să vedem în viitor. Da? În viitor văd aici o problemă. Da? Fie că e vorba de o pauză pe care o iei, de un concediu, de faptul că vrei să-ți schimbi locul de muncă, vrei să schimbi ceva. Văd o problemă de sănătate pentru alții. Wow, a sărit o carte. Dar pentru doamne și domnișoare, vedeți că poate să apară un copil. Da, pentru cei care vă doriți. Poate să fie un nepot, poate chiar voi sau da, rămâneți însărcinate dacă se poate. Dar totuși, atenție aici, nu știu, pe un copil și pe o problemă de sănătate, iarăși.
Pentru că văd un nou început extrem de frumos. Da? Un nou început într-o situație care ține ori de zona medicală, ori de zona vindecării. E ca și cum începeți și vindecați, reparați o relație. Treceți printr-o perioadă tulbure care o să vă, cum să spun eu, o să vă închege mult mai mult relația pe care voi o aveți. Și asta este absolut fantastic pentru cei mai mulți dintre voi. Mai vreau o carte. Văd aici o investigație pe care o faci. Vrei să știi mai multe lucruri. Poate să fie o investigație medicală sau vrei să afli mai multe lucruri despre această problemă, da? Care să știi că se intensifică aici. Și atenție puțin pe zona sănătății pentru cei mai mulți dintre voi. Nu vă supra-solicitați. Hai să vedem cam care ar fi rezolvarea, cam care este cea mai bună soluție. Păi, cea mai bună soluție aici este să te relaxezi, să te detașezi, să trăiești viața din plin. Poate chiar să începi să-ți pui o pasiune în practică și văd aici că ți-ar fi foarte bine să cunoști oameni noi, ți-ar fi foarte bine să te respecti puțin mai mult, da? Să te respecti puțin mai mult. Pentru că văd aici o problemă pe care tu o ai într-o căsnicie sau o problemă pe care tu o ai într-un contract, într-un parteneriat, undeva anume. Deci sunt aici niște probleme, ca să spun așa. În privința cărora este bine să fii puțin atent sau atentă. Rezolvarea ar fi să pleci dintr-un parteneriat toxic, dintr-o relație toxică, așa văd. Fie că e vorba de un loc de muncă, da, unde îți vin bani și nu te mulțumesc, sau fie că e vorba de niște probleme care tot apar într-un cuplu sau într-o prietenie, undeva anume. Și o să mai iau o carte pentru tine referitor la rezolvarea acestei situații. Deci situația așa se poate rezolva. Uite, pentru că sunt niște minciuni aici, da? Niște minciuni, niște persoane mai puțin plăcute care trebuie eliminate, da? Pe care trebuie să le lași deoparte. Foarte interesant. Mai vreau o carte. Aici soluția pentru tine este să faci dreptate. Da? Poate chiar să încerci să fii cât se poate de imparțial într-o decizie pe care o ai de luat. Chiar se cere să iei atitudine și să te gândești serios la ceea ce îți poate oferi această situație. Fie că e vorba de un loc de muncă, fie că e vorba de o relație de iubire. Aici trebuie să stai să te gândești foarte, foarte serios la ce anume ar putea să se întâmple. Deci situația la care tu te-ai gândit evoluează într-o direcție neașteptată și uite, văd aici un final, o transformare prin care tu treci. Ceva care se închide, dragilor. Și asta este absolut fantastic. Hai să vedem și ce sfat au cărțile oracol pentru voi, pentru că sunt foarte curioasă. Da? Sunt foarte curioasă. O să cer o carte pentru prezent. Deci ce ar trebui să faceți în prezent? Hai să vedem. Să vă eliberați de blocaje. Deci voi aici aveți niște blocaje foarte profunde. Vedeți că sunt foarte multe în subconștientul vostru. Și cum puteți să vă eliberați de blocaje? Să închideți anumite relații, să închideți anumite moduri prin care voi vă manifestați. Da? Hai să vedem în privința rezolvării, da? Ce sfat aveți în legătură cu ideea aceasta de a rezolva. Sfatul, au ieșit două cărți, le voi lua în considerare pe amândouă. Primul vă spune să analizați puțin situația, să vedeți lucrurile altfel, să analizați lucrurile în detaliu și să aveți încredere în gândurile voastre, da? Să fiți atenți la ceea ce gândiți, la ceea ce simțiți, pentru că este foarte important. Și hai să vedem pentru viitor ce sfat aveți aici.
Și la fel au ieșit două cărți. Primul sfat este să fii autentic, să fii sincer, sinceră și să ai încredere că totul va fi bine. Dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate și până atunci ofer un ultim sfat și anume să vorbești mai puțin și să simți lucrurile mai intens. Și avem zodia Rac, Leu, Berbec, Taur, Gemeni, Scorpion, Fecioară, Vărsător, Balanță, Gemeni am spus, Capricorn, mai văd aici, Săgetător, Pești și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like dacă v-a plăcut citirea și să ne revedem cu bine și data viitoare sau să ne revedem cu bine la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Te-am pupat!